S-a făcut mai bine decât mă așteptam. Salut și bun venit la un nou episod cu mine prin bucătărie. Astăzi o să încerc să fac niște biryani de pui sau pilaf indian, să zic așa, mai simplu. O să folosesc niște orez basmati, am aici 600 de grame pe care l-am pus deja la muiat, l-am spălat de 2-3 ori, 1 kg de piept de pui, 500 de grame de ceapă albă, dacă aveți și roșie e ok și așa. Aici am vreo 6-7 căței de usturoi și niște ghimbiri volumetric cam egal cu usturoiul. Am aici 2 ardei iuți care am tăiat și le-am scos semințele, un pic de lămâie și niște roșie. În loc de lămâie puteți folosi prune uscate dacă aveți. Ideal aia ar fi pentru biryani, dar eu nu am și o să folosesc ce am. Am aici 2 cuburi de pui ca să-i dăm un gust mai intens de pui. Iar aici am condimentele uscate, să zic așa, pe care o să le fac în mojarul ăsta, să pisez ce am aici. Am aici o linguriță de piper, e și sub sare, nu prea se vede. Fenicul, jumate de linguriță, chimeni, 2 lingurițe, 4, 5, 6 cuișoare, 2 linguri de muștar. Ăstea sunt adiția mea, să zic așa, semințele de muștar. Aici am o linguriță de turmeric, jumate de linguriță de boia de ardei dulce, puteți pune iute, eu deja o să folosesc mult de iute. Și aici am 3 lingurițe de curry, pudră de curry cumpărată din comerț, de la orice magazin se găsește în ziua de azi. Și aici jumate de lingurițe de sare. Poate o să fie nevoie de mai multă sare, vedem pe parcurs. O să avem nevoie și de ulei pentru prăjire, niște oțet pentru salată, iaurt. Nu o să marinez, iaurtul punem la final când e aproape gata, o să vedeți. Iar aici am tăiat niște roșii și ceapă pentru salată. Și aici am niște pastă de roșii care o să folosim în loc de roșii. Normal asta ar trebui să aibă mai multe roșii. La astea uscate puteți să puneți și coriandru, eu nu mai am avut. Cardamon, nici de la nu prea găsesc, sau orice condiment uscat sau întreg vă place. Deci după ce am pus orezul la muiat, primul pas, să zic așa, ar fi să pisăm condimentele uscate. O să folosesc mojarul ăsta, nu-i murdar, doar condimente pe el, tot curry și de astea. Și o să le pun prima dată pe astea întregi, ca să le pot pisa mai ușor. Și sarea se poate pune. Și după aia o să le pun și pe alea pudră. Aproximativ, nu contează să fim exacti. Și asta o să ne dea un gust special, nu știu cum să zic. Nu-i ca și doar cum m-am folosit pudră de la magazin de curry. La cuișoare aveți grijă să le pisați bine, că rămân aiurea dacă nu le pisați bine. O să vă arăt cum arată bine. Da, deci uitați cum arată, am pisat cât de bine am putut. Dacă aveți râșniță de condimente, puteți să o folosiți, să faceți cât mai fină pudra asta. Și acum pun și restul. Am obosit de la râșnitul ăsta. Și mai fac și pe asta cât de cât. Mai zdrobesc ce a rămas pe aici. Și uitați, cam așa ar trebui să arate. Asta ar fi garam masala, adică amestecul casei sau amestec de condimente. Garam masala nu prea înseamnă nimic. Sper că vedeați și până acum arătam prea sus, cred. Condimentul ăsta acum o să-l folosim ca să punem jumate din el, sau poate nu chiar, dar aproape jumate. Oricum avem 5-6 linguri aici, bune, lingurițe, scuze, care punem și pe pui. Jumate. Iaurt nu punem. Iaurtul să se ardă dacă îl punem prea devreme. Și încă ne-a mai rămas o grămadă totuși. Lăsăm deoparte asta. O să-mi pună mânușă și o să fac prima dată ghimbirul ăsta cu usturoiul prin blender. Nu știu dacă am uitat de scorțișoară și de foile de dafină, o să le punem peste orez.
Se poate pune mai multe chestii peste orez, chiar și cuișoare sau boabe de piper. Eu în pasta asta o să pun și niște ceapă de aici. Și chiar și niște ardei. Oricum cred că o să mai tai niște ardei. Și o să fac cu blender o pastă din chestiile astea ce le vedeți aici. Dacă nu aveți blender puteți să le tăiați la mână, dar cât mai fin. O să fac pasta și ca să nu mă murdăresc în mână și după aia o să amestec puiul. Și o să pun și niște pastă din asta tot așa peste pui. Da, deci nu e și chiar o pastă, dar e ok așa. Adică nu are rost să fie pastă. Puteam să-l fac cu blenderul și mai tare, dar e și târziu. Acum o să iau niște ghimbiri din asta de aici, nu mult, cu usturoi și ardei și ceapă. Pun tot aici pe astea. Și amestecăm puiul. În timp ce stă puiul ăsta la marinat cu condimentele astea și le absorbe, o să pun și orezul, apa pentru orez la fiert. Amestecați cât de cât. Deja oricum miroase foarte bine, asta vă pot spune. Și știu că multe lume îl pune iaurt aici. Eu nu o să pun, ca să v-am spus, să nu se arde. Lăsăm puiul să stea așa. Și o să pun acum niște apă la fiert pentru orez. Acum, în timp ce stă puiul ăsta la marinat, o să pun niște ulei la încins, aproximativ 200 de mililitri. Știu că poate pare mult ulei, dar nu o să fie, pentru că putem să-l separăm. Dar trebuie să-l folosim ca să facem niște ceapă, să prăjim ceapa aia albă, cât mai crocantă. Oarecum în baie de ulei. Poate am pus mai mult de 200. Dar repet, e ok, putem să scoatem la final cât mai mult ulei. Și oricum nu o să folosim tot uleiul. Ăsta îl folosim ca să prăjim ceapa. O caracteristică anume e până la urmă ceapa asta prăjită la biryani, pe care o să folosim și ca și decor și ca și gust. Plus că o să dea un gust uleiului. Cuburile de pui o să le punem chiar peste pui când prăjim puiul și o să se dizolve mai ușor. Dacă le-am fi pus aici, nu prea s-ar fi dizolvat. Lăsăm uleiul să se încingă și punem toată ceapa asta albă să se prăjească. Deci nu o călim, o prăjim, ca și cum am vrea să fie ceapă crispy. Știu că poate pare o rețetă grea, dar chiar nu e, doar că trebuie să avem grijă să nu uităm. Eu oricum am uitat să iau ouă, mai erau bune ouă, coriandru, după cum am zis, sămânțe sau chiar proaspăt, mentă, mai zice rețeta câteodată, dar mie oricum nu mi-ar fi plăcut mentă. Și dacă aveam. S-a încins uleiul, mi-am aranjat și ăsta pe aici și o să mut camera aici ca să vedeți cum se prăjește ceapa și ce vreau să zic. Asta e oala în care o să facem toată mâncarea. Și aici facem ca o tocăniță, cum ar veni, sosul cu ceapa. Adică acum doar prăjim ceapa foarte, cât mai prăjită. Încercăm să punem în țigară, nu pe lângă, ca mine. Și amestecăm așa ca să se prăjească și să prindă culoare. Deja miroase foarte bine. Poate îmi place mie ceapa prea mult. Și o lăsăm așa până vedem că prinde o culoare și crocantă. O să tai aici și revin când trebuie. 2-3 minute. Da, deci o trecut vreo mai mult de 2-3 minute, vreo 5 minute. Și ceapa acum începe să prindă culoare. Și mirosul e super. Încercăm să prăjim un pic mai mult. Dar să o amestecăm cât mai bine. Dacă vreți să treceți peste pasul ăsta, puteți să căliți ceapa cu mai puțin ulei și după aia să puneți puiul. Da.
Asta v-am zis, e folosită și la decor și are un gust aparte ceapa asta. Deci ce repede și-o schimba culoarea. Și o să schimb aici, o să scot aici pe inoxul ăsta. Acum putem da focul la mine și să începem să scoatem părțile mai bine prăjite. Scurgem oricum de ulei. Am scos toată ceapa și vedeți că e crocantă. Poate era mai bine să pun și un șervețel, o să pun acum deasupra așa ușor. Și asta o lăsăm deoparte. Acum în uleiul ăsta și cu ceapa ce a mai rămas nu contează. Știu că e ulei mult, îl scoatem la final. Scoateți cât ulei vreți la final, să separă, nu e nicio problemă. Dar avem nevoie de el să se gătească în stilul indian, să zic așa. Să dau focul la maxim înapoi. Pun puiul ăsta. Și îl prăjim. Așa nici nu se lipește și nici nu se usupă. Din aia indienii folosesc mult ulei. Chiar dacă nu-l mănâncă, îl separă. Și acum îl lăsăm așa să se lipească condimentele de pui. Sau până se lipesc condimentele de pui. Tot acum pot să punem un cub de pui aici. El se dizolvă la căldura asta. Și ăsta să ne dea și el un gust de umami, monoglutamat și așa mai departe. Și după ce s-au prăjit așa un pic cu condimentele, o să punem și ghimbirul cu usturoiul ce ne-a rămas cu pasta. Vedeți cum se lipește condimentul de el. Dacă îl puneam cu puțin ulei, el când își lăsa apa, tot condimentul împingea afară. Dar oricum vorbesc prea mult. Prăjim puiul. O să uit o făculiță. Prăjim puiul. Cubul l-am adăugat și revin când adaug ghimbirul și cu usturoiul. Așa, deci s-a mai prăjit puiul vreo 5 minute, să zic așa. Acum o să pun și restul de ardeiete și ceapă și ghimbir ce mai e pe aici. Ca să-și lase și asta apă pe crudă. Și după aia o să pun și restul de condimente uscate care au mai rămas, care nu le-am pus la marinat de la început. Și ghimbirul ăsta îl punem așa, lăsăm să se călească tot aici în ulei. Uitați cum se lipit și condimentele elelalte. Așa să se lipească și ghimbirul. După ce s-au lipit ca lumea, condimentele, o să adaug bucățile de roșii. Le adaug acum. Și astea să lase apă. Nu avem nevoie, nu să arde nimic, dar oricum lămâia încă nu o să pun. După ce se face și roșia un pic, o să adaug și iaurtul și o să adaug și niște ceapă din asta de aici, cam jumate, că nu avem nevoie de toată oricum, ca și decor. Au zis că e crocantă. Tehnica asta se cheamă buna, B-H-U-N-A, dacă vreți să căutați în indiană. Adică când faci un sos atât de gros încât se lipește de carne, practic. Dar noi nu asta vrem oricum. Dar asta e tehnica care o folosim ca să
gătim puiul, să zic așa. Dar nu rămâne așa la final, că punem iaurtul și pasta de roșii. Când vedem că nu mai face așa multe bule, o să adaug pasta de roșii. Vreo 3 linguri. Ce mai trebuie acum e să adaug niște condimente uscate ce nu mai rămas aici. De fapt chiar toate. Astea o să și îngrașe. Dacă nu vă place așa intens gustul, nu trebuie să puneți așa multe, dar mie îmi place. Și oricum gândiți-vă că astea să fie cu o grămadă de orez. Adică 600 de grame de orez. Deci poate să fie cât de cât sărate și așa mai departe. Vedeți că deja e devine un sos. Putem da foc un pic mai încet. Acum o să adaug pastă de roșii. 5 lingurițe de astea mici sau mari. De astea mici, 5 ajung. Și amestecăm și asta să se cădească un pic. Să nu rămână crud. Și după aia punem iaurt. Vedeți cum s-a îngrășat tot practic. Noi acum putem scurge cât ulei vrem noi de aici. Încă nu o să scurg. O să dau focul foarte încet. Și o să iau cu un polonic o parte din sos. Din ulei, pardon. Și-o făcut treaba, să zic așa, dar o să avem nevoie de el și la final, deci nu-l aruncați, din aia de rezervă. Că o să punem peste orez când stă în oală. Și acum putem practic recupera aproape tot uleiul înapoi. Și nu mai e uleioasă mâncare, dar ne-am folosit de ulei. Asta e ideea. Tot mai are ulei, dar trebuie ulei pentru orez și așa mai departe. Și acum o să pun iaurt. Amestecați până se omogenizează un pic. Și vedeți că uleiul totuși rămâne separat. Îi mai dăm un clocot până se dizolvă și iaurtul. Și după aia punem apă la fiert pentru orez. Așa, deci am închis focul la curiul nostru, să zic așa, tocana noastră. Acum pun cam 2 litri de apă la fiert și pun orezul. Deci apa fierbe, vedeți că am mai scurs niște grăsime de aici, de pe pui. Și cam asta ar trebui să fie consistența, dar totuși trebuie să păstrăm un pic de ulei. Și lăsăm așa să stea călduț. Scurgem orezul de apă cât mai bine posibil. Îl turnăm aici și îl fierbem practic 70% să fie făcut. Poate chiar 60 doar. Deci dacă pe pachet scrieți 10 minute, voi îl faceți doar 7 sau 6. Și acum o să dau și frunzele de dafin, o linguriță de sare peste orez și scorțișoară. Da, deci frunzele de dafin și o bucățică de scorțișoară. Astea le putem scoate afară la final și o linguriță de sare. O să tai aici și vă arăt cum trebuie să arate orezul după ce o fiert. Puteți să-l mestecați între timp cu o lingură să nu se lipească de fund. Așa ușor. Și v-am zis să-l facem cam 60-70%. Și după aia îl strecurăm. Așa, deci au trecut vreo 5-6 minute de când am pus orezul la fiert. Și vreau să vă arăt că încă nu-i fiert total. Nu se fărâmă, încă e tare bobul, să zic așa. Și așa trebuie să fie. Închidem focul acum. Și o să mut camera dincolo să vedeți și cum scurg și cum asamblez, mai bine zis. Scuzați deranjul. Aici mi-am pus ceapa asta care
nu vreau să o uit, să o pun. Lămâia și ardeiul putem să le punem acum peste curi sau tocană. Că până la urmă asta e o combinație dintre pilaf cu tocană. Deci nu e mare lucru. Sper să-mi iasă ok. Da, adică nu-i pilaf, că bobul până la urmă trebuie să rămână intact cât de cât. Nu trebuie să curățăm oala prea mult, că oricum în oala asta o să facem mâncarea. Între timp ce se scurge orezul, putem adăuga niște ulei pe fundul oalei, să vedeți, nu mult ulei. Asta o să ajute să nu se lipească până la urmă. Și o să mai punem niște ulei deasupra la final. Și ungeți fundul oalei ca să nu se lipească. Și pe margine. Și acum ce facem? Punem tot curiul, cam așa arată, și punem tot aici. În straturi îl facem, dar doar în 2 straturi. Și vă arăt acum cum fac eu straturile. Luăm jumătate din orez și îl amestecăm cu asta ce aici în oală. Puteți să lăsați și frunzele de dafine. Deci cam jumătate. Sau mai puțin de jumătate. Vedeți că orezul încă nu-i făcut tot. O să scot frunzele de dafine dacă tot le văd. Și o făcut rolul deja. Și amestecați-l cu puiul. Și cu curii. Curii înseamnă tocană până la urmă, dacă o luăm așa mai simplu. Deci nu există și condimentul curii, care e o plantă, înțeleg. Dar el se referă mai mult la modul de a găti. Ca și cum e paprika și paprika, dar nu înseamnă neapărat paprika. Și acum o să punem și ceapă din asta în primul strat. Și mai punem un pic și deasupra. Și asta să ne fie orezul alb, cum ar veni. Că el trebuie să aibă tricolor sau cel puțin 3 forme de alb, bej, galben, nu știu, vedeți voi la final. Și acum mai facem capac, nu-l presăm deloc, nici de cum. Mai punem niște ceapă din asta, niște veteață era bună, dar afară minus 9 grade, dacă chiar vreți, știți, deci nu este pătrunjă nicăieri în grădină. Dar o să tai eu rapid niște ardei. Tai așa din mână. Doar cât să fie culoarea. Aia e ciudat la mâncarea indiană, îți îngălbenește unghiile. Și eu chiar și mănânc cu mâna câteodată. Poate să mănânc și de data asta. Acum ne mișcăm cât de cât mai repede, nu lăsăm să stea așa să-și piardă căldura. Aranjăm orezul. Și mai pun niște ulei din asta. Nu multe. Dar cât să dăm culoare și la asta puțin. O a treia culoare, să zic așa. Mai pun un pic. Pentru că el e bun, în care am prăjit ceapa, are o grămadă de gust. De la ceapă. Facem și o cruce. Că-i curii românesc până la urmă. Și acum o să-i pun folie de aluminiu și un capac. Și după aia o să dau la foc cât mai minim, la focul cel mai mic minim, vreo 10 minute. Deja nu mai pot să vă explic mirosul.
pun și folia și capac, pentru că din capac iese umiditatea, aburul, pentru că are gaura asta aici. Și cam atât. Asta spune Indian Dum Biryani, adică să face la dom. Cred că, sincer, de acolo vine și cuvântul, nu știu. Știți că mie îmi place să-mi dau cu presul. Și îl punem pe focul ăsta cel mai mic, la cât mai mic, vreo 10-15 minute. Și după aia lăsăm încă vreo 10-15 minute să stea fără să ne deschidem sau să ne uităm la el. Salata doar, mai trebuie să o amestec, să-i pun niște oțet și cam aia. Da, deci a trecut 20 de minute pe ceas, poate 21 deja de când am dat drumul la cameră și vreau să auziți. Încă fierbe la focul ăla mic. Dar putem închide acum, să zic așa, focul, să nu riscăm să exagerăm și îl închidem. Acum încă 20 de minute, tot așa pe ceas, nu ne atingem de deloc. Și o să fac o porție frumoasă, rămâneți până la final. Acum e momentul adevărului. Nu am desfăcut-o până acum deloc. A trecut vreo 30 și ceva de minute. Cam așa arată. Miroase bine. Am spălat paleta asta și acum vă arăt eu cum cred eu că ar trebui servită asta. Mergem la fund prima dată. Și întoarcem așa. Uitați cum arată. Mirosul îi miros. Să zic așa. Să nu mă laud că nu-i frumos. Și rupem orezul, adică rupem, nu rupem. Că e la abur făcut. Vedeți cum s-o lungi bovul și rămâne individual. Și nu s-a ripit deloc de fund. Și acum o să pun o porție din asta mai mare și pentru poze. Ceapa a rămas caramelizată. Apare neagră, dar nu e ars, să vă zic eu. Și uitați cum rămâne red. Aici sunt bucăți de pui. Și nici nu are apă la fundul oalei. Cu lămâie. Și căței vor. Da, deci s-a caramelizat un pic și pe fund. N-are rost să mint. Dar uitați cum arată straturile și cum a rămas fără lichid la fund. Am aranjat o porție. Eu mănânc cu lingura orezul. Așa vă recomand și mănânc cu friculița. Am pus și niște salată din asta. Dar prima dată vreau să gustăm orezul. Și să-l vedeți și voi mai bine. S-a făcut mai bine decât mă așteptam. Și o să iau o bucată de pui cu orez. Pui foarte fragil.
foarte caldă. A rămas cald chiar și după atât timp. Și cu salata chiar merge perfect. Poate ar fi mers să mai avem niște iaurt acum. Să punem și niște iaurt pe ăsta, da? E super și așa. O să iau și cardul ieftin. Ăsta, sincer, e perfect să-l mănânci cu mâna. Și dacă ați rămas până aici în clip, o să vă îndura să vă vedeți să mănânc cu mâna. Și o să vă arăt și cum se mănâncă. De-aia am eu unghiile mai galbene. O să mănânc doar eu. Am luat cam mult. Și se ia așa, cu degetul ăsta împingi înăuntru. Și așa credeți-mă care are gust. Da, când stai jos și mănânci cu mâna, nu faci așa multe mizerii. Dar vă recomand să încercați, chiar dacă nu mâncați cu mâna. E foarte bun și vă urez poftă bună. Și o seară faină. Salut!